Am mai găsit ceva pe plajă! Aveți o nouă misiune importantă, trebuie să desemnați un membru din tribul vostru Pe care să-l trimiteți în această misiune. Ce faci? Unde te grăbești? Ce părere aveți despre această cutie din stânga mea? Atât de mare recompensa? Facem așa în acest moment pentru că am nevoie de o manevră specială. Și... Atenție! Cu forță lovesc gongul pentru că așa bate și inima în pieptul lor, cu forță, cu tărie. Are rezolvări extrem de ingenioase, cu o motricitate foarte bună. Hai! Am dormit foarte bine. Aseară am avut un duel împotriva lui Cristian Marinescu, un duel foarte ușor din punctul meu de vedere. Cred că și dacă lăsam până acum, nu făcea puzzle-ul acela. Astăzi m-am trezit cu zâmbetul pe buze, am visat cu iubita mea, Ariana. M-am trezit cu un vibe foarte, foarte bun, pentru că știam că mă așteaptă niște cartofiori în bucătăria noastră. Am găsit pe plajă, în timp ce mă plimbam de dimineață, făceam un pic de stretching, am găsit o sticluță cu un mesaj. Adi! Hai, trezește că am găsit un mesaj, să fim aici cu toți, să-l citim. Laurențiu a găsit o sticluță pe plajă, a venit el cu mesajul de data asta, prea puțin relevant cine găsește sticla și foarte relevant ce se regăsește în acea sticlă. Triba Leoparzilor, aveți o nouă misiune importantă, trebuie să desemnați un membru din tribul vostru pe care să-l trimiteți în această misiune. Având în vedere că data trecută Izabela a pierdut în fața lui Vasi, de data aceasta am încercat și ne-am dorit să ne simțim mai împământați, mai înfipți în ceea ce suntem și în ceea ce facem, să ne simțim mai în siguranță, așa că am zis, haide să plece unul dintre băieți. Cine votează Laur? Aici. Toată lumea. Bun. Laur, capul sus. Cred cu tărie că el va câștiga misiunea aceasta. Pa, baftă! Sincer, nu știu la ce să mă aștept, dar dacă colegii mei își pun bazele în mine, eu îmi doresc să merg acolo și să vin cu un beneficiu înapoi în tabăra mea și să-mi dau toată silința și toate puterile. Lume, lume, soro, lume! Am mai găsit ceva pe plajă! Trib al dragonilor. Da, prezent. Aveți o nouă misiune importantă. Yay! Trebuie să desemnați un membru din tribul vostru pe care să-l trimiteți în această misiune. Pam, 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 pam. Joacă pe asta, Gogule, poate să însemne totul și nimic. Zic să-l trimitem pe Uve. Voi? Doar dacă Ok. vrea Uve. Acum mă duc eu să văd unde e. Ok, super. Grupul a stabilit că ar fi mai bine să meargă Ufe, nu m-a deranjat această decizie.
misiune importantă. Un membru trebuie să trimiteți în această misiune. Iar eu sunt acel membru. Da. Când am ajuns, am străbătut jungla și când se ies la liman, mi-am dat seama că nu pot să ies așa ca un om normal. O, da. Din nou gladiator în misiune. Ce faci? Unde te grăbești? Unde umbli așa? Mă plimb prin junglă și dau de uvă. Ce surpriză plăcută. Să trăiești, ce faci? Nu te așteptai. Ai trecut de duel, mă așteptam. Ai De trecut ce? de duel. De ce? Mă așteptam, am zis că sunt șanse mai mari să treci tu. De asta m-am și pregătit, am simțit ceva în aer. O să avem un duel și noi doi astăzi, așa e? Probabil că da. A scăpat de duelul de ieri seară? După acea poveste grozavă, după acel consiliu, s-a dus la duel și a răzbit și a venit imediat a doua zi la bătaie. Băiatul ăsta are sânge de luptător. Mergem? Haide. Tare mă bucur să te revăd. Trăiești unde? Hai să ne luptăm. Hai, tătic. Oarecum s-a bucurat pentru mine, vezi, Doamne, că eu am rămas, că sunt mai bun decât el, dar totodată nu i-a picat bine, pentru că știa că cam de multe ori l-am cam bătut pe traseu și l-am cam prins. Unde l-am prins, l-am cam bătut 1v1. Iată în ce constă misiunea de astăzi. Fiecare dintre voi, adică noi doi, va avea în față o masă pe care se vor găsi aranjate vertical 10 bețe pe care se află piese de culori diferite. Opa, uite mesele! 10 bețe cu culori diferite. Acum, obiectivul vostru, adică al nostru, este să mutați piesele de pe un băț pe altul în așa fel încât să grupați câte 4 piese de aceeași culoare pe 9 dintre cele 10 bețe, iar al 10-lea să rămână fără nicio piesă pe el. Ai înțeles până aici? Eu deja la 3-a pagină. Puteți transfera piesele doar mutându-le pe alte bețe. Veți începe jocul simultan, iar voi veți fi cei care veți... Stai ușor, nu te grăbi. Citește așa în stilul tău. Eu m-am dus deja, am înțeles despre ce. Aga? Îl simțeam pe Laurențiu cum însufla în ceafă. Ca un leopard. Dar dragonii sunt în aer. Hai să vedem atunci. Veți începe jocul simultan, iar voi veți fi cei care veți da startul pentru a începe misiunea amândoi în același timp. Concurentul care va reuși să termine primul această misiune va câștiga un premiu care se află în cufărul din perimetrul de joc. Ia uite, avem și un cufăr, o comoară. Acest premiu va face mai ușor de suportat condițiile grele de la Survivor, atât pentru câștigător, cât și pentru tribul din care face parte. Aici cred că nu ne mai înțelegem bine, prietene, că e pentru tribul meu până la capăt, că nu e doar de mine, da? Nu, hai să dăm drumul. Zici că avem treabă. Hai să te mai bat o dată. Să mai bați o dată, zici. Ca până acum. Hai să vedem. Hai să vedem. Ok. Cum de te ales pe tine, echipa? Bună întrebare. Să-ți răspunzi imediat, o să-ți răspund și eu. Eu vreau să te bag cu zâmbetul pe buze astăzi. Sunt pregătit pentru această misiune, vreau să o duc la capăt, vreau să-mi ajut echipa și să le arăt tuturor celor din tribul leoparzilor că merit să fiu în această echipă și că a meritat să câștig duelul împotriva lui Marinescu. Ești gata? Baftă! Laurențiule, astăzi din 2 unul moare și acela nu sunt eu. Baftă mare! Viteză! Parcă auzeam ghearele leopardului dincolo, suna ca o mașină. Sunt oarecum curios să aflu care este premiul, dar totodată mi-axez energia și toată concentrarea asupra jocului. Premiul la urmă, recompensa vreau să vă la urmă, nu acum.
ce rapid e ăsta? Nu știu, cred, Uve. Lasă-mă să termin măcar. Cum ai putut să fii așa rapid, mă, frate, mă? Am fost rapid, ca un dragon care coboară din înaltul cerului și înșfacă un leopard. Asta s-a întâmplat astăzi. Per total îl felicit pe Uve. A fost mai bun decât mine, nu vreau să ascund chestia asta. Și totodată eu nu sunt supărat pe acest lucru pentru că am pierdut, pentru că într-o competiție trebuie să existe un înfrânt și un învingător. Astăzi Uve a fost învingătorul. Astăzi, din înaltul cerului, un dragon a coborât, te-am înșfăcat de ceafă, astăzi e a meu. Îți mulțumesc tare mult și pentru emoție și pentru experiență. A fost o luptă pe cinste. Nu m-aș fi luptat cu Marinescu cu aceeași plăcere, sincer îți zic. De ce? Ai cuvântul meu. E o diferență destul de mare între voi doi, destul de mare. Și tu ești în partea de sus. Mulțumesc. Îți mulțumesc mult de tot, încă o dată. Cei din echipa mea sunt convins 100% că nu vor fi supărați pe mine că am pierdut această misiune, ci vor fi bucuroși că mi-am asumat-o. Ferme și... Ia gheara, leopard! Ia gheara, leopard! Ia gheara, leopard! Știi cine o să mă iubească pentru asta? Eu nici măcar nu folosesc. Biță! Biță! Ia gheara, nu pune mâna pe obiecte civilizate! Ia gheara! Nu pune... N-am mai pus mâna pe perne de 2 luni. Dă-mi voie să-ți fac onoarea, dă-mi voie, uite, lasă mâinile ușor, că nu, lasă! Ia uite. 2 perne cu puf, m-am gândit, poate pentru fete, că sunt 2 fete la noi în trib, dar știu că și Biță e pasionat de chestii moi și pufoase. Poate Biță, poate fetele, oricine, eu n-aș folosi o pernă, e pentru ei. Asta era pentru Lea. Wilson! Era pentru Lea era asta. Asta, ia uite. Minge de volei. Pare rău, dar e la noi. Când mă gândesc că în tabăra cealaltă Lea, care joacă volei, ar fi primit o minge bucuroasă. Mamă, ce o să se povestească cu Laurențiu. Mamă. Nu vreau să fiu în pielea lui Laurențiu când îi spune că a avut o minge de volei pe care a pierdut-o, pe care n-a avut-o, n-a apucat nici măcar să pună mâna pe ea. Bă! Hamac. Bă, ăsta-i hamac! Bă, băiatule! Băi, băieți, un hamac, lume bună, un hamac! Va rămâne doar să-l atârnăm pentru momente de relax, de liniște, de meditație, indiferent pentru absolut oricare membru din trib care la un anume moment dat va avea nevoie să-și liniștească și să-și adune gândurile, pentru că trebuie să-i ținem în corp pe o parți până la capăt. Super tare! Dar acestea fiind zise, noi mai avem de lucru astăzi, așa că, câștigător fiind, mă duc să-mi termin și treaba, pentru că ne-am distrat destul și acum vreau să mă duc în tabără, că mai am de lucru cu ai mei. Dragoni! Vine cu un cufăr mare. Am văzut și eu. Am spart vestul! Ce-ai Am luat comoara! Ai la comoara? Bravo, bă! Ia ghiciți cu cine m-am întrecut. Marinescu. Nu? Cu un băiat Kingu. A rămas Laurențiu! Așa, da. Frumos, interesant jocul. Laurențiu a dat startul. Am plecat pe startul lui. Mi-a zis dinainte, vino să te bat și astăzi când am mai bătut pe traseu. A luat el un punct, 2 vreodată la un moment dat cu mine. Cine le mai și ține socoteala? Ideea este că am zis, astăzi nici gând să se întâmple așa ceva, măi băiatule. Hai că Ești pregătiți? Vă aduce vouă bucăți de civilizație, Toma! Perne și binge! Oh my Mamă, God. și hamac! Și un hamac. Wow, ce material fin! Mamă!
Thank you. Hai, luați. Nu? Nu? Din păcate am pierdut, dar nu sunt supărat, nici eu, nici echipa. Uwe a fost mai bun decât mine, mai rapid decât mine, a avut o dexteritate și o agilitate puțin superioară. Și ce a câștigat? Două perne, un hamac și o minge de volei. Un hamac și... O minge de volei. Dar nu-l bătea nimeni, adică eu știu 100%, m-am mișcat repede, puteai să mergi cu finii pe mată, cu strai de mergea, ai zis, nu-l bătea. Stai mă calm, nu-i problemă. Perna era bună, ce să zic, deși nu mai știu cum e să dormi pe o pernă, așa că dai pace, cum s-ar zice în Ardeal, nu suferind după o pernă. Ce ne bucurăm este faptul că nu am pierdut alte amulete, imunității, hrană. Plec la joc cu forță, cu un vibe bun. Super, prințesă. Să fim relaxați și să luăm orice rezultat în considerare. Dacă vom pierde, trebuie să gestionăm acest eșec în continuare. Dacă vom câștiga, să ne bucurăm în liniște. Națiune Survivor România, salutul și onorul meu de aici din Dominicană. Competiția Survivor devine din ce în ce mai acerbă, iar provocările cresc în dificultate. Acum vă voi împărtăși un secret pe care voi îl veți afla înaintea concurenților. Competiția Survivor se va întări cu forțe proaspete. Fiți pregătiți să-i cunoașteți pe cei doi concurenți, mai exact, un concurent și o concurentă, care li se vor alătura triburilor. Oare cum îi vor primi veteranii pe cei care li se vor alătura? El va intra în competiție în tribul leoparzilor, iar ea li se va alătura dragonilor. De astăzi, competiția va deveni și mai echilibrată și mai puternică. O nouă săptămână de Survivor! Bine v-am găsit! Ce părere aveți despre această cutie din stânga mea? Atât de mare recompensa? Atât de mare recompensa! Păi nu e Survivor România 2025? de taină. Nu este joc de recompensă azi? Dragonii, ați zburat un pic, întindeți aripile și ce poate să fie aici? Să vedem despre ce este vorba, așa este, vom merge mai departe. Hai, recompensa voastră de astăzi și vă rog să țineți minte cifra 2 astăzi, da? 2. Cifra 2. De ce țineți Două minte? bucăți Nu de pentru ce carne. vedeți acum, dacă vedeți, ci cifra 2. Ci pentru astăzi. Și facem așa în acest moment, pentru că am nevoie de o manevră specială. Numărăm? 3, 2, 1... Și iată ce este în cutie! Bine ați venit, Ionela și Raul! Mulțumim frumos! După cum văd triburile, că aplauzele au fost cu mai multe măsuri. Numărul 2, gata. Da? Aveți niște bandane. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, Raul, ce ești tu de astăzi înainte? Ce sunt? Leopard! Ionela, ce ești tu de azi? Dragon! Despre asta este vorba. Și, în acest moment, în mod oficial, vă invit să vă alăturați triburilor voastre pe acel covor. Bine ați venit! Bine m-am găsit! Ce ziceți? Ce mâncați voi?
Hello, Ionela. Hai, vine aici! Acum, mai mult echilibru, mai multă forță din toate punctele de vedere, și de la grație și de la forță, pentru că dragonii sufereau înainte. Aveau doar 2 fete, acum suferința n-a existat. Dacă ne uităm la scor, nu-i nimic. Vine Raul la Leoparzi, împreună cu băieții care sunt acolo, fetele nu mai vorbesc. Aveți misiuni peste misiuni, dragilor. În cutia asta nici nu trebuia să mai fie nimic, pentru că voi ați adus, și sper că ați adus, tot ce au nevoie triburile: energie, perspectivă și o nouă lume. Ionela, începem cu tine. De ce la Survivor? Spune tu! Pentru că așa îmi cere sufletul să fac această experiență, să văd de ce sunt în stare. Pentru că acasă e ușor să spui că poți, trebuie să ieși din zona de confort ca să și demonstrezi asta. Asta, da, surpriză. Raul, în cazul tău, ce te definește din toată biografia ta profesională umană? Ce spui? Care e your line, your leading line? Cu aia deschizi. Sportiv. Sportivitate, respect, disciplină. Cam atât pe scurt. Campion am auzit. Ce campion? Da, dublu campion mondial la... Dublu campion mondial la... La culturism. La culturism. Da. De ce am venit la Survivor? De ce? Pentru că societatea modernă, într-un fel sau altul, ne face să uităm valorile fundamentale. Adică nu mai apreciez dimineața când mă trezesc lângă persoana iubită, nu apreciez ceașca de cafea, nu apreciez o gură de mâncare. Și m-am gândit că dacă mă întorc la origini, o să regăsesc cumva echilibrul. Astăzi jucăm jocul pentru... Recompensă! Și o să-mi spuneți, păi nu e asta recompensa, Asta vreau să zic, avem altă recompensă. Nu. Vrem să vedem. Cifra 2. S-a marcat odată 2 concurenți noi intrați, da? Sunt în triburi. Astăzi, la jocul de recompensă, jucăm pentru ceva ce nu este momentul ăsta pe lângă mine, pentru că este la mine. Jucăm pentru bani adevărați, pesos dominicani, dolari dominicani. Fiți atenți. Prima parte a zilei de astăzi s-a marcat. Mergem la a doua parte, jocul. Joc până la 7 puncte, îl povestim imediat cum luptați și care este maniera de joc. La final, tribul câștigător primește câte 2000 de pesos dominican pe cap de om de trib. Tribul care pierde câte 1000. Da? După care, cu acești bani, începem cea de-a treia parte din 3 a zilei de astăzi. Astăzi jucăm licitație, deci cu banii pe care îi câștigați pe primul traseu, pe traseu de fapt, intrăm în licitație. Încă o dată, câte 2000 de pesos dominicani pentru fiecare membru al tribului care câștigă și respectiv 1000, jumătate din această sumă, pentru pierzători. Că și pierzătorii vor juca acolo la momentul licitației, adică vor licita. Și Doamne ce avem în acest an la ofertă, dar despre asta mai departe în emisiunea frumoasă. Astăzi jucăm până la 7, începem așa. Pe acest traseu jucăm doar exclusiv fată-fată, băiat-băiat. Câte unul, da? Este un traseu în care trebuie să vă deplasați, fiecare pe trasa proprie, pontoane, tunel la înălțime și, foarte important, sunt 2 haltere care trebuie deplasate dintr-o parte în alta a unui profil. Deci 2 pe fiecare parte. Consideră că ai trecut cum trebuie când ai parcat-o. Aveți un locaj de metal. Apoi, încă un obstacol foarte important, ăla nu-l ratați. E freestyle, fie prin interior, fie prin exterior. Proba de final, aruncare de la circa 5 metri, 5 metri și jumătate sunt până la acel coș pătrat. 3 lucruri trebuie introduse înăuntru, 2 proiectile prin aruncare, e la voi, și o minge de dimensiunea mingei de handbal. 3 lucruri în coș și vine punctul în trib. 7 puncte în trib și ce vine la trib? 2000 de pesos pe fiecare membru al tribului. Și evident ceilalți câștigă și ei ceva. Vă rog să vă faceți strategia și revenim pentru primele alegeri. Larisa, vrei să iei pe Larisa? Deci fii atentă, e așa, Leia e cea mai bună și restul scampila. De asta noi încercăm prima rundă să luăm pe fetele mai slăbuțe ca să avem avantaj. Ok. Zic să iei tu pe Izabela, că Eu o iau pe Diandra, eu o iau pe Izabela. Deci între toți 4 băieții, nu? Bine, o ales tu? Și mai rămân 3 fete momentan.
Eu merg cu Alegeți oricine. cine se simte pregătit. Da. Eu aș recomanda lui, dacă minte acum, forțe proaspete, cu așa, să intre asta, să... Păi oricum să intre. primul, să Oricum vadă să despre ce intre. vorbim. Nu, lasă să intre să... Intru, clar. Da, oricum intre, să dar să intre. vezi. Oricum trebuie să intre. Acolo sunt 5 băieți. Și oricum ne alegem între noi și... Intru, să le ia pe prima. Ionela. Galbenul va alege primul, 4 băieți și 3 fete este prima rundă. Vă rog, aveți onoarea. Diandra. Diana și Diandra. Vasile. Și iată, prima dată alege Raul, Vasile, al doilea duel. Izabela. Ina Șan spune Izabela. Rămâne duelul consacrat. Uve. Laurențiu cu Uve, duel consacrat, mână strânsă acolo, iată palme bătute, bun. O aleg pe Larisa. Ionela alege Larisa. Mario. Adi zice Mario, bun, duel. Filip. Și ultimul duel este Sebastian cu Filip. Dragilor, alegerile sunt făcute. Mai arăt o dată aici că îmi place, se simte într-adevăr extraordinar. Să vină banii la copii, să jucăm! Pentru că după aia avem treabă să cumpărăm, avem licitație azi, joc și licitație. Ne place Survivor pentru că asta este... Asta este nebunia Survivor 2025! Asta este, bine ați venit! Încă o dată, baftă! Debut de joc în acest moment pe râul Ceavon, râul nostru dominican, râul viselor și dorințelor concurenților. Sebastian l-a ales pe Filip. Înfiorare pe acest râu în acest moment. Băieți, pregătiți-vă, atenție! Hai, Coțo! Și start direct în acest moment. Punte îngustă, încă pe apă sunt cei doi. Unul lângă celălalt, târzi, iată amândoi și acum pe țărm. Nisipul fin al acestui mal de râu dominican. Este un traseu clasic al Survivor România care permite viteză, în același timp echilibru. Acum trebuie plasată, iată primul checkpoint. Filip, ce bine merge! Replica trebuie parcată la Sebastian, într-adevăr. I-a atras atenția Vasile foarte bine, însă secundele acestea Leret va recupera la proba de final. Aruncă cu stânga Filip! Iată două proiectile introduse de Filip. A introdus în acest moment și Sebastian, dar fulminanta evoluția lui Filip în acest moment a fost extraordinară. Practic cele 3 aruncări cu mâna stângă din prima a introdus două proiectile și o minge 1-0 pentru tribul Leoparzi. 1-0 pentru tribul Leoparzi. Pentru ei intră în acest moment Izabela, îi se opune Ina Șan. Fetele sunt aproape în centrul șenalului navigabil al acestui râu și de acolo vor veni la țărm. Atenție, fetele! Pregătiți-vă! Ina și Izabela, fetele s-au întâlnit. Cea mai recentă întâlnire a lor a fost în bătălia imunităților de săptămâna trecută. Ina atunci tot era 1-0 în favoarea tribului advers, tribul Leoparzi, și Ina egalat. Vom vedea acum dacă, iată, Izabela trebuie să intre pe dedesubt. I-au arătat acolo. Adi. Mai repede că ai avantaj. Hai, mamă. Ina avansează, merge și Izabela. Este un traseu la care viteza de deplasare nu este neapărat importantă, însă este Survivor. Dacă cel care ajunge va arunca, cea care ajunge în cazul fetelor, cum a făcut-o Filip de la Leoparzi. Ați observat punctul trecut fulminant, 3 din 3. Ina aruncă prima cu mâna dreaptă. Iată o aruncare puternică pe lângă acel coș pătrat. Din a doua proiectil introdus de Ina, ratează, a fost aproape Izabela cu mâna stângă. Aruncă bine, Iza. Un proiectil din această primă rundă de aruncări a introdus Ina. Poți, respiră. Ai timp. 1-0 pentru tribul Leoparzi. Un pic mai tare. Aruncă Ina către stâlp, acum a aruncat, iată, cu ambele brațe. Iată pe Izabela cu mâna stângă, către partea ei dreaptă în acest moment. Are 3 proiectile, are nevoie de 2 introduse. Pe al doilea introduce Ina în acest moment și mai are mingea. Minge care e introdusă din prima, nici n-a apucat Izabela să revină. Ina Șan din nou în fața Izabelei restabilește egalitatea 1-1. Dragoni Leoparzi.
foarte entuziasmat, o să aduc primul punct echipei. Știe cea de acasă. Ăsta e punctul pentru tine. Sper să aduc echipa în avantaj, să aduc Dragonii în avantaj. E primul duel cu Raul. Haideți să vedem. Hai, Dragonii! Din toate disciplinele sportive din lume, Survivor, adevărata arena curajului, n-are o metodică, n-are o disciplină, nu poți să înveți Survivor. Poți însă să-l arăți, să-l practici, să-l demonstrezi. Raul intră prima oară pe traseu astăzi și l-a ales pe Vasile. Vasile, competitor redutabil, veteran în acest sezon. Vom vedea la 1-1, practic s-a nivelat scorul. Cine merge mai departe, Dragonii, pentru care luptă Vasile, sau Leoparzii, pentru care luptă Raul? Atenție, băieți! Pregătiți-vă! Bine, Vasi! Ia uite, Iată-l către înainte, Vasile țâșnește rachetă! Repede, repede, Și în repede! același timp și Raul trage tare, prima oară pe traseu! Dai viteză! De două ori campion mondial, Raul, la culturism. Iată, folosește, trage, știe cu mușchii, știe cu tot ce înseamnă mișcarea corpului. De asemenea, profesor de sport cu act în regulă. Este pe traseu acum. Vasile a rezolvat înaintea lui ambele haltere din zona mediană și Vasile va arunca primul. Pe interior, pe interior! Iată, un proiectil aruncat de Vasile din prima și un proiectil înăuntru, unul afară. Două proiectile înăuntru, la Vasile mai are mingea. Iată-l pe Raul, forțează, deja accelerează Raul, a înțeles imediat că viteza de repliere este importantă. Haide, Raul! Iată-l pe Vasile, a aruncat sigur pe el acolo, un prim proiectil introdus de Raul. Era aproape cu al doilea, iată, aruncă puternic, circa 5 metri sunt acolo. Ratează Vasile, încă se joacă punctul la 1-1. Aruncă în acest moment, a ratat Vasile, a dat proiectil la Raul, Raul este la o minge distanță. În acest moment, de primul său punct, vom vedea și a ratat Vasile. Acum, la minge este Raul. Aruncă, a lovit stâlpul din partea dreaptă, primul. Aruncă în acest timp și Raul, după ce a ajuns în urma lui Vasile, la 1 pentru Leoparzi, prin punctul adus de el. Ai spus că taci, când te mai alegi de noi? O venit băiatul să ne aici și spui că nu-i îndemânatic. Păi tu vorbești de noi. Se vede cum ești, uite ce caracter ai. Nu-i îndemânatic deloc, cum zici așa, din prima rundă. Se vede ce caracter ai, tătic. Ți se vor întoarce. Să-ți fie rușine! Că așa ai spus acum, că o să tragi când te mai alegi de noi. Să-ți fie rușine! Lasă-vă circul, duc circul acasă la voi, că nu o jigni pe nimeni, era o constatare că celălalt nu reușește, nu o jigni pe nimeni. Nu mai vorbiți de noi, că așa spus Dar că nu noi vă vorbiți de noi. victimizați, Laurențiu, că nu e mai vorbiți de noi, că nu vă băgați în Plângi un noi. pic acum, plângi. Laurențiu, nu e Hai cazul. să-i treci. V-ați urcat în spatele competitorului nostru acolo, de-abia mai știa ce să Voi facă. ați venit să mai aici, căutați. gârlă peste Vasi și s-a căutați trezit motive. victima. Hai, plângi Nu un mai pic. găsiți Hai, motive. plângi Nu un vă pic. victimizați, că nu despre asta era vorba. Hai, treci. Deci că ești Floricica dansatoare, băiță. Oh, cine s-a băgat? Opa, Floricica dansatoare, mai hopa. Asta, bă. Îți dai seama, s-au unit să mă facă să-mi arate caracterul. Wow! Psihologii, cele două creiere. Are rezolvări extrem de ingenioase, cu o motricitate foarte bună. Dai tare, de viteză aici! Hai, bebe! Iată, unul lângă celălalt, foarte aproape. Bravo! Haide! Talpă! Ce punct, ce final incendiar! Sunt foarte entuziasmată, dar în același timp vreau să dau totul pe traseu, vreau să le demonstrez colegilor mei că au de ce să fie mândri. Am fost aleasă de către Ionela, noua concurentă, deci astăzi clar trebuie să aduc punct. Nu știu ce competențe are ea, dar eu sigur aduc punct astăzi. Doamne ajută! Un punct intens
disputat mai devreme, ați văzut, Vasile, competitor veteran, cum spuneam, a intrat puternic în probă. Primul punct al lui Raul însă, un punct extrem de dorit de leoparzi și disputat, și după punct ați văzut între Biță și Laurențiu. Tensiuni firești în economia jocului nostru de astăzi. Este rândul Ionelei să-și aibă debutul. Ionela o întâlnește pe Larisa pe traseul de astăzi la scorul de 2-1 pentru tribul leoparzilor, pentru care luptă Larisa, Ionela fiind la dragoni. Pregătite? Atenție! Întâia oară pe traseu este Ionela. Iată, în acest moment luptă pentru tribul dragonilor. Larisa îi dă replica acolo. Larisa a trecut de 3 dueluri eliminatorii. Acum cu forțe proaspete vine Ionela, antrenoare de fitness, și ea la rândul ei, ca și Raul, profesoară de educație fizică și sport. Însă la Survivor Larisa este cea experimentată. Vom vedea dacă reușește și ea să aducă egalarea, cum a făcut-o mai devreme Inașan. Dacă reușește Ionela, ar fi dublă semnificația punctului ei. Primul punct la Survivor România pentru Ionela și o a doua egalitate. Au ajuns fetele cam în același timp. Prima aruncare din prima, Ionela plasează un proiectil. Iată pe Larisa, aruncă înalt acum. Pe lung, de fapt, a aruncat Larisa rasant. Acum va schimba aruncarea, ea se întoarce prima. Larisa aruncă și un prim proiectil al ei. Dacă găsește, și a găsit aceeași traiectorie, a introdus Larisa al doilea proiectil. Mai are mingea Larisa, în timp ce Ionela mai are un proiectil și apoi mingea. Vom vedea, aruncă, iată, a introdus Ionela al doilea proiectil și avem photo finish! Photo finish în acest moment. A reușit Ionela un photo finish cu Larisa. Verificăm imaginile și vă spunem cine a luat punctul. Doamne Dumnezeule, chiar mă lasă lefter de data asta concurenții. Voi acolo acasă știți despre ce este vorba. Avem așa, Ionela, prima oară pe traseu, nu putea să intre oricum. Larisa, 3 dueluri eliminatorii, a venit înapoi după acele dueluri. Și-au intrat pe traseu fetele, și-au luptat frumos, și-au aruncat proiectile. Ordinea nu mai contează, dar ultimul a fost mingea. Și noi facem așa la Survivor, photo finish, s-a auzit, frame cu frame cu frame cu frame. Vă spun așa, învingătoarea nu a putut fi în acest moment determinată, pentru că a fost efectiv prima oară în istoria acestui show când a fost efectiv egalitate. Bun, ce facem aici? Ce facem? Fetele, va trebui să reluați tot punctul de la început. Deci atât de greu este de decelat, pentru că încă o dată, frame cu frame, ambele au fost fix în același loc. Așa că vă întreb, fetelor, faceți acum punctul? Vă simțiți? Sau vă odihniți un pic? Bun, fair enough, da? Bravo, Ionela, pentru acest debut. Bravo, Larisa, pentru ce ați arătat. Și mergem mai departe cu alți concurenți. Fetele vor intra din nou pe traseu. Bravo, bravo! După ce s-a marcat o premieră absolută în istoria show-ului nostru Survivor România la punctul precedent, Ionela și Larisa au avut photo finish și nu s-a putut determina care dintre ele a luat punctul. Revenim practic cu fetele mai târziu. Mergem către unul dintre duelurile consacrate ale sezonului și este la feminin. Diana și Diandra. Este în continuare 2-1 pentru tribul leoparzilor. Atenție, fetele! Pregătite? Diana și Diandra. Și muzicalitatea acestor nume sună pe acolo. Trebuie să intre, exact, acolo este intrarea Diandrei. A rezolvat-o Diana mai rapid. Din nou la fel, exact, unde se vede acea deschidere. Merge concurenta, în cazul nostru aici este Diandra, mai în față, nu cu mult, este Diana. În zona mediană, împinge Diana și parchează prima halteră. La fel va face și Diandra. Lasă Diandra prima halteră, în timp ce Diana o lasă pe cea de-a doua și ultima. Parchează, trebuie să parcheze Diandra acolo. Trebuie să o pună pe poziție cum trebuie. A pus-o acum, iată Diana.
A aruncat 2 proiectile deja, este la minge. A venit și Diandra. A ratat Diana, a mai văzut la Raul genul acesta de final cu Vasile. Aruncă înalt Diandra, iată. Ai dat-o. A irosit acolo proiectilele. Va reveni. Diana este cea care aruncă mingea, a ratat acolo, a dat bară practic. Este un coș pătrat și au fetele de la circa 5 metri și jumătate linie de aruncare și Diana, cea care a ales-o pe Diandra pentru acest duel, este cea care restabilește egalitatea 2-2 între leoparzi și dragoni. Tot dintr-o egalitate a rezolvat un leopard. Mersul mai departe, acum e 2-2. Va fi oare Adi sau Mario duce punct prima oară astăzi la dragon și pe ei în avantaj prima oară? Mario, Adi, atenție, pregătiți-vă băieți. Iată, în acest moment, în alergare, Mario deja impus ca vitezist. Adi, de asemenea, are rezolvări extrem de ingenioase, cu o motricitate foarte bună. Iată, unul lângă celălalt, foarte aproape, s-a și împiedicat Adi acolo. Un salt tumultos, cum îl știm, centaur, cum își spune. A plasat acolo primul halter a Mario, a plasat-o și imediat și Adi. Sunt foarte aproape băieții și vor face aruncările. Trebuie să facă și face acum, într-adevăr, din interior către exterior a făcut Adi. Un prim proiectil introdus de Mario. Introduce Mario, nu a ratat, a introdus Adi proiectil. Câte unul de fiecare și a ratat la următorul. Are nevoie de proiectile și Adi, dar Mario deja le are pe ale sale. S-a dus, a recuperat 2 proiectile introduse de Mario. E 2-2 în acest moment ce a ratat la minge. Mario a aruncat mingea, iată-l pe Adi. A ratat la proiectil în acest moment și ratează la minge. Mario, din nou, mai are doar mingea. Vom vedea, aruncă înalt Mario și în acest moment, ca la portar, iată, a aruncat atacantul nostru, Super Mario, cum îi spuneai lui, la dragoni. Îi duce pe aceștia în avantaj prima oară astăzi, 3-2 pentru dragoni. Avem 2 concurenți noi, Raul și Ionela. Raul a adus punct, Ionela a adus primul photo finish imposibil de descifrat până în acest moment la toată competiția noastră Survivor România. Larisa i s-a opus. Încă o dată 3 dueluri eliminatorii din care s-a întors. Iată ce punct urmează. Din nou pe traseu în acest moment, ca să-l tranșeze odată pentru totdeauna. Ionela pentru dragoni, Larisa pentru leoparzi, la 3-2 de această dată în favoarea tribului dragoni. Atenție, fetele, pregătiți-vă. Desfășurați-vă, pentru că în acest moment, iată, Ionela și Larisa, ce viteză de deplasare a prins acolo Ionela, o talonează Larisa pe partea proprie. În acest moment, traseele de la Survivor la înălțime, medie înălțime sau la sol favorizează ruperi de ritm, fandări, genuflexiuni, toate lucrurile care se fac în sările de sport, dar le faci în căldura dominicană și cu miza Survivor. Cel mai important lucru, luptă pentru o sumă de bani de această dată care le va trebui la licitație din prima aruncă. Ionela și iată un prim proiectil introdus, este rândul. Larisa introduce și ea un proiectil, introduce pe al doilea Larisa, mare mingea! A ratat, a lovit acolo rama de sfoară Larisa și vine mingea din nou în timp ce Ionela caută al doilea proiectil pentru a-l introduce. Larisa tranșează formidabil în fața Ionelei și obține 2 lucruri în acest moment. A 3-a egalitate, 3-3, vine dinspre leoparzi și o ține pe Ionela din primul ei punct. Larisa, Ionela, punct Larisa, 3-3. Un punct extrem de important urmează și fără să fiu Mafalda Dominican, știu sigur că scorul va deveni 4-3. Pentru cine însă, dragon sau leoparzi, doar Uve Dai și Laurențiu vor decide. Laurențiu l-a ales pe Uve pentru acest duel. Dacă ne uităm la ultimele 2 jocuri, Laurențiu a adus o ștafetă 9-9, dar Uve a câștigat ultima competiție în linie cu Laurențiu. În acest moment, băieții sunt pregătiți! Atenție! Pregătiți! 3-3 și iată cum sar acolo, spectacol oferit de cei 2 Uve. A făcut o tumbă, Laurențiu forțează. Primul pe nisip este Uve, imediat după el Laurențiu.
Un traseu de zile mari fac băieții Uve, Dai și Laurențiu la 3-3. Egalitate restabilită de la Risa în fața Ionelei mai devreme. Primul care a parcat este Uve Haltera. Iată-l pe Laurențiu impetuos, așa cum îl știm, cu maximă energie. O va parca pe a doua în acest moment Laurențiu în urma lui Uve și Uve aruncă primul. Primul proiectil aruncat de Uve și iată din a doua intră. Are un proiectil Uve, aruncă și Laurențiu. A ratat Laurențiu, calibrează o nouă aruncare și iată un proiectil aruncat de Laurențiu regulamentar. Au câte unul de fiecare, egalitate perfectă în scor și la proiectile. Aruncă și ratează băieții în același timp. Al doilea proiectil introdus de Uve. Pregătește Laurențiu o nouă aruncare. Uve mai are minge, a ratat la minge. Al doilea proiectil la Laurențiu. Iată egalitate din nou perfectă pe care Uve în acest moment o destramă pentru că duce punctul la el în tribul Dragoni și scorul la 4-3. Uve ia punct în fața lui Laurențiu pe traseu. Hai cu 2000 de pesos! Hai cu punctul V! Diana și Lea s-au întâlnit pe traseu ultima oară la individual, exact în ștafeta bătăliei de imunitate. Diana a doua oară pe traseu, Lea prima oară. 4-3 pentru tribul Dragoni. Atenție, pregătiți-vă. Ambele competitoare și veterane și sportive de mare performanță înainte de Survivor și Survivore care au puncte aduse. Diana în clasament, în topul clasamentului, Lea de asemenea, dacă luăm clasamentul celor care au venit din exil. Și iată-le acum pe fete, se descurcă foarte bine, fiecare pe partea proprie. Drag de acea halteră, au parcat. Prima Diana, imediat lângă ea este Lea. Trebuie să parcheze exact în acel locaș. Din nou Diana. Diana a avut o rezolvare cu Diandra mai devreme, n-a mai apucat Diandra să arunce. Vom vedea acum, cu mâna dreaptă aruncă. Respiră. Diana, două aruncări ratate, ambele fete știu, iată cu aruncările Lea. Are un proiectil introdus, al doilea s-a dus mult către dreapta, are două ratări. Fugi, Și din nou proiectil ratat la Lea. Aruncă cu mingea ovală în viața civilă, să spunem așa, Diana rugby, în timp ce cu mingea rotundă, mingea de volei este Lea. A aruncat Diana și iată o serie de ratări în acest moment, aruncă și are un proiectil introdus și Diana, câte unul de fiecare. Aruncă Lea și a ratat, părea că este acolo. A căzut chiar în acel orificiu la egalitate cu câte un proiectil introdus ambele fete. A ratat Lea, a ratat și Diana, mai are un proiectil, aruncarea din oală înaltă și o aruncare puternică, nu ai reper în spate, nu-ți dai seama exact unde se duce proiectilul, aruncă în același timp, un proiectil introdus și introduc în același timp fetele, mai au mingea și cea care introduce minge prima și tranșează punctul este Diana, din nou punct al Dianei astăzi, 5-3 în favoarea Dragonilor, 2 puncte Diana. Una minge trebuia numai luată, perfect! La 3 pentru tribul Dragon, Biță luptă pentru ei și tot Biță l-a ales pe Raul de la Leopardi să intre a doua oră pe traseu. Raul a intrat, a adus punct. Vedem acum cu Biță. Domnilor, atenție, pregătiți-vă. Hai, Raul, haide, dai! Și pe genunchi! Haide, jos! Cu energie, cu abilitate, învață din mers, iată ce bine aleargă ambii băieți, Biță și Raul. Gândiți-vă că Biță face față pe traseu, producător muzical în viața civilă, unui dublu campion mondial la fitness, la culturism în acest moment. Este Raul Săpătaru, luptă pe traseu pentru tribul Leoparzi. A luat deja punct, iată, a parcat acea halteră înaintea lui Biță și din interior la exterior este ultimul portal. Aruncă cu mâna dreaptă Raul, iată-l și pe Biță. Aruncări ratate ale băieților, un proiectil introdus de Raul, un proiectil introdus de Biță. Respiră, Raul, respiră. Vom vedea acum, iată, 5-3 pentru tribul pentru care luptă Biță, tribul Dragoni. Ratează Raul, aruncă înalt. Al doilea proiectil al lui Raul introdus, a ratat. Și iată, ratase Biță. A ridicat mâinile sus deja în poziția pe care a consacrat-o ca și culturist Raul, al doilea punct al său.
simțise că se duce mingea pe traiectorie. Scorul devine 5-4 pentru Dragoni. Al doilea punct al lui Raul pentru Leoparzi. Bravo, Raul, bravo! Scorul este 5-4 în favoarea Dragonilor și aleasă să intre pe traseu este Ionela. A doua intrare. Cine a ales-o? Adina. Prima intrare a Adinei. Luptă în acest moment la 5-4. Atenție! Pregătiți-vă! Adina a avut o evoluție formidabilă la începutul competiției, a luat punct chiar cu Biță, cel care a pierdut mai devreme în fața lui Raul, nou intratul. Acum luptă Adina și un eventual punct al ei ar aduce o nouă egalitate, ar fi a patra acestui joc. Forțează însă și Ionela, care trage tare pentru primul ei punct, după ce și ea la rândul ei a reușit o performanță unică deja din prima intrare alături de Larisa. Lupta împotriva Larisa, iată, trebuie să parcheze Ionela. Și am avut acel fotofinish de mai devreme, absolut greu de decelat altfel decât intrând din nou pe traseu. Iată, un proiectil introdus de Ionela a ratat, iată pe Adina, aruncă puternic acolo. Este o aruncare grea, au rezolvat-o ceilalți pentru că nu ai un reper, nu ai un panou, trebuie să arunci direct pe acea intrare în coș. Iată, a ratat Ionela, este rândul Adinei. Aruncă Adina, a ratat, a lovit bară, practic. Un prim proiectil introdus de Adina și mai avea un proiectil în dreapta. I-au spus a ei acolo, ratează la următorul. Are nevoie de noi proiectile. Al doilea proiectil al Ionelei. La o minge distanță, Ionela de primul său punct astăzi a ratat. Vine Adina. Adina poate să aducă egalitatea. Viteza de repliere este vitală la Survivor. Mai are două proiectile, le culege Adina. A ratat Ionela. Să vedem dacă Adina poate să-și folosească experiența de veterană în această competiție. Aruncă în două proiectile în acest moment la Adina. Prea târziu însă, pentru că marcăm primul punct al Ionelei Dobre în competiția Survivor România 2025 și scorul devine astfel 6-4 pentru Dragonii, pentru care luptă Ionela. Un moment de neatenție te poate costa punctul. Ăsta e Survivor, ăsta e jocul. Îmi pare rău leoparilor, îmi pare rău. Ce moment mai frumos putea să fie decât acesta în care să aduc victoria colegilor mei. Am vrut eu să aduc un pic mai multă așteptare, dar acest punct a adus foarte multă bucurie și în sufletul meu și în sufletul colegilor. 6-4 în favoarea tribului Dragon, doi concurenți de la Dragoni, de la Leoparzi, care au adus puncte și nu oricum, ci formidabil, Filip și Mario. Băieți, atenție, pregătiți-vă. Cu forță lovesc gongul, pentru că așa bate și inima în pieptul lor, cu forță, cu tărie. L-au ales pe Mario și pe Diana, Dragonii, pentru acest best-of. Iată-l și pe Filip, luptă alături de Larisa, va intra și ea. Larisa cu Diana, să vedem, Mario parchează prima halteră, merge la a doua, iată-l pe Filip. Lui Filip trebuie să iasă pentru ai săi 3 din 3 ca să-i poată ține în joc. Aruncă Mario, a ratat, vine și Filip, e din a doua intră lui Mario. Aruncă, iată, acolo cu putere, Filip și la el, din a doua, are proiectil, al doilea proiectil, însă a ieșit un proiectil. Trebuie să arunce întâi acel proiectil, Filip, și apoi să arunce mingea. Nu s-a întâmplat până acum, însă aceasta este regula. Vine Filip. A sărit! Are proiectilul și trebuie să introducă Filip întâi proiectilul, pentru că a sărit, nu observase, este. Iată, Mario a aruncat al doilea proiectil. Ai două acolo în gaură! L-a ratat Filip, a ratat la minge Mario. Revine Filip cu putere, are nevoie de acest punct, a introdus și este la minge. A ratat și Mario, sunt la o minge distanță, băieții. Centimetrii de nisip vor face diferența. Aruncă Mario, cumpănește acea minge, a ratat. Șansa lui Filip este acum. Are timp, aruncă, a ratat, a dat pe partea stângă, poate să revină. Aruncă Filip pe către stânga, a riscat acolo, s-a debalansat, iată-l pe Mario și la el s-a dus către dreapta. Ce punct, ce final incendiar la 6-4 pentru tribul Dragoni. Are șansa Filip să-i țină pe Leoparzi în joc, a ratat. Este rândul lui Mario. Mario are acum câteva secunde de respiro, nu a dat suficient de puternic. Revine Filip, din nou, alternanță la șanse. Este final de infart și iată-l pe Filip!
reușește în acest moment al doilea său punct, îi ține pe leoparzi în joc. Finalmente, Filip aduce punctul al doilea, 6-5 pentru dragoni. Două luptătoare formidabile, Diana și Larisa, se vor înfrunta acum într-un moment crucial, 6-5. Dacă aduce punct din nou Larisa, avem ștafetă. Dacă îl aduce din nou Diana, merg mai departe dragonii spre câștig. Atenție, fetele, doar de voi depinde. Pregătiți-vă. Haide, Diana! Start în acest moment. Hai că ești în față deja. Larisa poate să aducă punctul și ea este de fapt a treia oară pe traseu ca și Diana, pentru că a repetat punctul cu Ionela. A fost un photo finish greu de decelat altfel și l-a luat Larisa, a adus punctul. De asemenea, s-a întors din 3 dueluri eliminatorii dure. Îi poate face față Dianei, Diana care la rândul ei este o competitoare redutabilă în topul punctelor în acest moment în clasamentul Survivor România, dar până la urmă fiecare final are propria sa poveste. Aruncă, iată, Diana un prim proiectil și este introdus. L-a introdus pe al doilea, Diana 2 din 2 aruncări, a introdus și Larisa. Arunca bine Larisa, dar Diana nu mai lasă loc de interpretări. 3 aruncări, cum făcuse la un moment dat Filip în debutul jocului de azi. 3 aruncări, toate 3 în coș, 7-5 pentru Tribul Dragoni, al 3-lea punct al Dianei astăzi. Să vină banii, să vină pesos! Să-ți fie rușine! Îmi pare rău că n-am putut să aduc și cel de-al doilea punct, poate chiar de-al treilea, dacă nu exista acea egalitate între mine și Ionela. În schimb, se vede clar că adversara mea a fost mult mai bună decât mine, 3 din 3, tot respectul. Data viitoare o să câștig și eu contra Dianei. 3 din 3, dar hai să trecem la treburi mai importante. În seara asta avem de numărat niște pesos. Final de joc și aproape final de zi dominicană incandescentă. Avem 2 concurenți care au intrat și am fost la un pas de o ștafetă. Ce avem în această zi? Așa cum spuneam mai devreme și voi acolo acasă știți, ei n-au prins începutul de sezon. Doamne Dumnezeule, mă lasă lefter, am spus eu la început. Ei bine, lefter de bani, da, dar plin de emoție pentru că bravo! Bravo, Dragon, bravo, Leoparzi, bravo, cei noi intrați, Raul, bravo, Ionela. Ați demonstrat 2 puncte, Raul, 1 punct, Ionela, un photo finish cum nu s-a mai văzut cu Larisa. Vă spun, deci intrarea este în fanfar, așa cum e. În acest moment, spuneam lefter, câte 2000 de pesos dominicani pe cap de membru de Dragon, 16.000 merg acolo, haide! Câte 1000 la Leoparzi, 9.000 în total la Leoparzi. O luptă psihologică am văzut la Biță și la Laurențiu, cu suportul Izabelei, că era acolo. Domnilor, doamnă, despre ce s-a discutat atât de intens acolo? Ia să vedem, Biță. Păi, capitane, mai bine îl întreb pe Laurențiu, că văd că se ține după o să mă exprim pe românește și nu mai pot de el. Dar ceva a fost trigger acolo. Eu vorbesc cu Larisa să bagă și tovarășul jandarm. Cealaltă tură vorbeam tot așa, eram fix, mă uitam cum se termină îndemânarea, să se sesizează organul de control din nimic. Acum vorbeam cu echipa mea, iar nu mai pot de el. Întreabă-l pe el întâi ca să aflu și eu ce... Adică să obișnui cu fan și cu stalker, dar nici în halul ăsta. Laurențiu, ce a fost acolo? Ce a generat discuția? Ai un limbaj de mahala și lumea o să vadă acasă cine ești cu adevărat. Eu, începând de acum, am încheiat orice discuție cu tine. Bravo. Te-am pupat. Am mai zis odată așa, capitane, că eu asta nu înțeleg. Știi vorba aia cu măgarul mare de drum lung și prostul de grijă altuia? El a venit primul cu jigniri, s-a luat de echipa mea, i-am zis de atunci că o să aibă probleme cu mine. E atât de simplu, nu mă duce capul prea mult, te iei de-ai mei, ai o problemă cu mine. Fiți atenți, aia cu Larisa înțeleg, el în altă etapă, dar acum a spus ceva, adică de la voi, de la Dragoni, venea ceva spre Raul.
Eu așa am În înțeles. niciun caz. Nu? Noi am discutat Da? Dragonin Cum a înainte. fost, Izabela? Așa a fost, domnul Dan, de Nu, n-a aceea fost deloc și... așa, pentru că eu nu știu ce a Ați auzit, vorbit iar cu eu spun domnul cum a Biță, fost lăsați-ne din să punctul de vorbim. Trebuie să vedere. vedem Izabela și pe urmă... Bița a adus injurii la adresa lui Raul, tot așa, că nu poate, că și așa mai departe, ceea ce a zis Păi nu ce am zis, spune exact ce am zis dacă ai reținut, ceea ce a nu zis și așa mai săptămâna departe. Că e neîndemânatic. Că e neîndemânat. Da, ceea ce săptămâna trecută a zis că nu o să mai facem treburile astea De război echipe, psihologic, da, pe negativ. Consider că Biță este un om bătrân și minte deloc, pentru că noi suntem tineri, domnul Dan, noi poate suntem mai vulcanici, mai pus pe ceartă, mai maca-maca, dar el este bătrân, domnul Dan, să pune la mintea noastră. Capitane, Noi am încheiat, domnul Dan, cearta, el tot maca, ca puiul ăla, maca. Acum eu, adevărul că eu întreb. Biță, hai să le luăm pe rând. În primul rând, noi am discutat înainte să intrăm pe traseu vis-a-vis de Raul și am zis că este foarte mare și, în general, oamenii care sunt mari sunt neîndemânatici. Când eram acolo, am vorbit cu echipa mea, da? Și am spus că e neîndemânatic, n-am spus nimic altceva. Cât în ceea ce privește comentariile tale, Isa, vis-a-vis de faptul că ești om... Iza, scuză-mă. Faptul că eu sunt bătrân e o chestie pe care nu pot să o controlez. Adi, a ridicat mâna, vreau să depășim asta. Niște ani care nu-și pun cuvântul. Nu înțeleg atitudinea lui, a spus, nu are cuvânt. Biță, nu ai cuvânt, frate meu. Din ce punct de vedere? Ai spus că nu te mai e de noi, nu te mai e de Nu noi. era despre voi, eu Ai am zis cântat iar echipei despre mele. noi, ai cântat iar despre noi. Când am folosit leoparzii? Bine, în fine. Înseamnă că ne crede cretini. Raul 2 face secunde. parte din Hai să echipa stai noastră. Da, Adi, te rog. Și iar aceeași atitudine îl iei pe unul care e mare, care eram la fel ca el când am venit. Și tot așa spune și de mine. Nu ultimul, că nu îndemânare, că nu viteză, că nu știu. Și îndemânare mereu, viteză mereu. Doar că azi m-am accidentat. Pentru că își pune cuvântul nemâncatul. Iau 17 mese înaintea noastră și tot ei se cred zmei. Nu, mă las, au câștigat foarte bine cu câștigat. Foarte ușor să fii survivor mâncat. Da, aș vrea să-l aud pe Raul. Despre comentarii, eu n-am auzit nimic, eram prea în febra jocului. Dar dacă vreți să mă încurajați, chiar vă rog să-mi aduceți injurii și să mă vorbiți de rău, pentru că o să mă răiți și o să vă bat. Raul, eu am venit și ți-am cerut scuze după aia și ți-am zis că nu era despre tine, că era fix o discuție. Deci, încă o dată, nu înțeleg de ce eu am treabă cu unul sau cu altul și vin alții și se bagă în discuțiile noastre. Pentru că ai zis că e intervenție pentru a tăi așa și noi luăm intervenție pentru a nu ști. Nu, eu vorbeam cu echipa mea. Nu am jignit cu cineva, cum a venit jandarmul. A fost o asumție să ne corectă. jignească, să zică că suntem praf, că nu mai putem. Laurențiu? Să iau de echipa mea, nu o să... Dar de astăzi nu am fiecare adus. dată. Azi nu am spus așa ceva. Dar eu nu vorbeam cu voi. Eu nu vorbeam cu voi. Vorbeam cu echipa mea și da, pentru fiecare de acolo. Cine să ia de brigada și familia mea are o problemă cu mine. V-am zis de câteva săptămâni. Domnul Dan, să știți că eu nu m-am luat de echipa lui, m-am luat efectiv de comentariile lui aduse către echipa noastră. Eu chiar vreau să strâng mâna, Mulțumesc. să fii fericit și să succes în continuare. Mulțumesc la fel. Te-am pupat. Ok. Acum încheiem ceremonia în aplauze. Aplauz. Veți primi și banii la momentul la care ne vom ocupa de licitație. Încă o dată, 2000 de pesos dominicani, care înseamnă foarte mult în economia jocului, și 1000 de pesos pentru leoparzi. Atât pentru aici. Să ne revedem la următorul joc, la licitație! 2000 de pesos! Națiune Survivor România, sezonul întoarcerii la origini, are momentul licitației. Am ajuns în această seară cu triburile. Bine ați venit! Onorată asistență! Mai este ceva aici, și anume banii! Banii pe care i-ați câștigat. Câte 2000 de pesos dominicani pentru membrii tribului Dragoni și câte 1000 de pesos dominicani pentru membrii tribului Leoparzi. Și cu îngăduința voastră, onorată adunare, la această minunată licitație, vreau să chem extremele, cei care au venit noi în acest moment. Diana, am vrut, m-am gândit, dar haide să fie Ionela. Mulțumesc. Și Raul. Da, vă rog, duceți banii în triburi împărțiți. Bine banii. De la mine mai puțin, de la Dumnezeu mai mult. Lucruri bune, pe unde merg. Hai, să începem! Să vină primul produs pentru această minunată, onorată asistență de luptător Survivor.
850. 950 de 3 ori, vândut lui Pizza conținutul de sub această cupolă, popcorn! Vă rog, poate? 900. 1000. 1000 de pesos odată, 1000 de pesos de 2 ori. Bun. Mulțumesc! Hamburger! Hamburger! Hai să vedem ce să vedem. Casa licitează, casa câștigă, casa... Nu, ce ca... Ia să vedem. Miroase bine. Ne arătați? Buenas noches, gracias. Ia să vedem. Foarte bună întrebarea, că ar putea să da, ar putea să nu. Asta era forma despre care vă spuneam. Sortimentație diversă, prezentare la fel. Să arăt? Să arăt? Da! Ei bine! Un croissant! Un croissant uriaș, gigant. Asta e un croissant care a intrat pe traseele Survivor și care costă 300 de pesos. Și începe licitația de la 300 de pesos odată. 300! 300 de pesos oferă Diana. Dragoni, observă leoparzii cu mare atenție. Nici nu mă uit în direcția asta, dar trebuie să o fac. 300 Da, de exact. pesos odată. Oferă cineva mai mult? Oferă cineva mai mult? 300 de pesos de 2 ori. Și 300 de pesos de 3 ori. Și în acest moment, întâi banii. Da, 300. Această casă de licitație este serioasă, ca și voi, dragilor. Mulțumim! Mamă, e cu fistic! Să vină următorul produs! Hai băieții! Haide. Vamonos, vamonos! Primo! Și mergem la al doilea produs din această noapte minunată dominicană. E deschis! Biscuit! Ce să alea? Biscuiți cu Fiți tine? atenți! Fursecuri cu ciocolată! Câte sunt? 3. 4 fursecuri la prețul absolut rezonabil de 450 de pesos, preț de pornire pentru aceste fursecuri, ediție limitată. Astea nu se mai găsesc. Izabela la 450 de pesos odată. Și 750 cam! 550 oferă Diana. Izabela, cum rămâne situația asta? Să-i rea. Sau altcineva? 550 odată. 550 de 2 ori. Odată Diana, de 2 ori Diana, de 3 ori Diana. 550 de pesos. Doamne! Dați multe acolo ciocolată. 4 fursecuri cu ciocolată. Să vină următorul produs. Muchísimas gracias, hermano. Haideți, toată atenția la mine, vă rog, pentru că urmează momentul în care nu voi deschide acest capac, că n-avea cum să fie simplu. Și vă spun că licitația pentru ce se află sub această cupolă trunchi de piramidă pornește de fapt de la 600 de pesos. Wow. 700. 800. 1000. 1000. Odată Mario. De 2 ori Mario, 1000, se pregătește Mia. De 3 ori Mario a judecat conținutul de sub această cupolă lui Mario. 2 de 500 fac exact 1000. Mario, am să te rog să revelezi pentru toată... O să mă uit eu prima oară și după... Cum simți tu? Ce? 4 felii de pâine cu unt și sirop. Am scăpat. 2 felii... Bravo, Mario! Să vină următorul produs.
Următorul produs pe care vreau să vi-l supun imaginației, nu atenției, pentru că nu-l vedem nici pe ăsta, pleacă de la 550 de pesos. Oferă cineva mai mult? 650. Izabela, odată? 750. 750, intră Biță pe traseu. 150. 950. 950? Bun. Oferă cineva mai mult decât 950? Nu oferă nimeni mai mult? N-a coborât acest ciocănel și pare că ezită să coboare. 950 odată. Vreau să vă banii. 950 de 2 ori. 950 de 3 ori. Vândut lui Biță conținutul de sub această cupolă. Ține-ne, Doamne, că vine imediat. 50. În acest moment este vorba despre ciorbă cu carne, aburindă. Exact carne ce vroiam. Să vină următorul produs. Următorul produs pe care vreau să vi-l expun în acest moment. Asta e a mea, asta e a mea. E mâncarea mea preferată, eu nu se poate. Nu, toți banii buni. Licitația pentru acest fel atât de dorit și atât de al nostru, al românilor, mămăligă cu brânză și smântână, pleacă de la 700 de pesos. 700. 800. 800 de pesos, Ionela. Odată. Oferă cineva mai mult? 900. 900 lea. 1000. 1000 de pesos de la Ionela. Dădea peste. Ionela va trebui să o consumi tu, toată, da? Nu se poate împărți. Ce rău îmi pare! 1000 odată? Stai că nu l-am adjudecat. 1000 de 2 ori. Acum s-a adjudecat acest fel de mâncare, mămăligă cu brânză și smântână. 1000 la Ionela. 1000, că n-ai ce mai ce să faci cu 100. Ca să-i forțezi pe zi de 1100, înțelegi? Că de ce ziceți 1000? Să vină următorul produs. Iar următorul produs este de deschis papanaș cu cafea. Fără să știți care este prețul de pornire. Ia să vedem. De la cât plecăm? 800 de pesos. 900. 1000. 900 de pesos odată, 1000 s-a spus. La Izabela, oferă cineva mai mult de 1000? Haina. Păi să zic mai mult, 100. A judecat Izabelei 1000 de pesos. 1000 cheltuită de Izabela pentru papanaș cu cafea. Ia cum arată. Nu o să dea niciodată mai mult pentru ca să știți. Să vină următorul produs. Și mergem la următorul produs. Produs pe care îl vom ține mai bine deschis. Și în acest splash extraordinar, da? Ăsta este ceai. Felii de pâine cu unt și sirop de arțar, sirop bun, sirop hrănitor. Iar prețul de pornire este 550 de pesos. 650. 650 spune Ina. Oferă cineva mai mult din partea dragonilor? Nu. 650 odată. Siropul ăsta de arțar o nebunie. 650 de 3 ori vândut inișant. Felii de pâine cu unt. Pâine prăjită, trebuia să spun asta oare? Nu, că se vedea. Am înțeles. Mulțumesc, Ina. Și de când vreau un ceai? Un ceai bun, dominican, din plante. Fica naturii, iată ce putea să aleagă decât un ceai dintr-o plantă locală. De aici este Ina, să știi. Ioi, ce bine, mă bucur. Asta mi-aduce aminte de copilărie. Și mie. La câte felii, nu? Când ne făcea mama pâine prăjită cu unt și ne făcea ceai. Mamă, v-aș da și vouă, sinceră. Să vină următorul produs din galantarele Survivor România. Direct pe nisipul dominican intră un nou produs.
Și următorul produs din sortimentație. Simt să-l țin. Hai să vedem, capitan. Hai, deschide! Nu. Bravo! Următorul produs rămâne închis și prețul pleacă de la 350 de pesos. 450. 450 se aude de la Diandra. Bă, Vasi, spune 550. A spus Vasile 550? Bun, licitație. Ce zice Diandra? Diandra zice nu. 650. 650 spune Larisa. Suntem game. 750. 750 spune Vasile. 850. 950. 850 s-a auzit, 950 spune Vasile. Și le ia Vasi. 950 odată la Vasile, 950 de 2 ori, 950 de 3 ori a judecat. Haide, Vasi! Pentru Haide, Vasile, Vasi! momentul ăsta. Arată, Vasi! Vasile, Vasi, arată. fii atent. Ușor și du-te pe axa asta verticală frumos în sus. Ia să vedem. Este hamburger cu cartofi prăjiți. Și să vină următorul produs. Mario, tu vei lua după ce ia și Uve și Sebi. Da, asta e ordinea. Să-l așez, să-l ridic. Îl ridic! Și spunem așa. Vă rog, mici! Mamă, nu Cu cred. cartofi prăjiți, mici, au muștar. Poate vreți să știți de la cât pornim, iar prețul este Deci doar mici, fără cartofi? 700 de pesos. 700. 700. Cine dă mai mult? 800. 800 spune Sebastian. 1000. Păi mai altcineva doar din tribul dragonilor, poate. 1000 la Uve. Mai dorește cineva să liciteze peste 1000 lui Uve? Ia uite că, deci Ionela încă mai mănâncă, nebunit. De 3 ori Uve, 1000 de pesos dominicani. Să vină următorul fel sau produs. Etanș compact rămâne închis. Următorul produs, licitație în orb, licitație dură, mai ales atunci când pleacă, atenție vă rog, de la 800 de pesos. 800 de pesos și e pe nevăzute. Da, mă bag eu la 800. 800 de pesos. Mario. 900. 1000. Hai să 1000. Am zis eu primul 1000. A spus Filip 1000. Dă cineva mai mult de 1000? Ai mai mult? Ai mai Dă mult? cineva mai mult de 1000? Da, hai să eu primul 1000. Ai zis 800, 900 și 1000. 1000 este la Filip. Oferă cineva mai mult? Mario? Cât vă Nu am mai mult de 1000, am 1000. Are. Bun. Oferă cineva mai mult? Mai mult. Am, dar nu vreau să dau altura. Odată. Oferă cineva mai mult peste 1000 lui Filip? N-a oferit nimeni și Filip ia pe nevăzute ce este sub această cupolă. Filip, ce ai făcut? Domnul Dan, de la mine mai puțin, de la Dumnezeu mai mult. Așa este, mare vorbă. Hai, Filip, ridică, Deci ce ridică. poate fi acolo, Doamne? Cartofi cu ceafă de porc. Ia să vedem. Hai, Filip. Este cheesecake, făcut după o metodă autentică locală. Cheesecake, te rog. Da. Bun și asta, decât nimic să rămână. Cheesecake, Filip a reușit să intre cu Mia și a dorit să o cheltuiască. A cheltuit-o. Băi, mare ur. Casa noastră de licitație Survivor are produse pe nevăzute și produse pe văzutele. Ce avem noi aici? Că suntem cu identitate românească. 1000. Sarmale. Mă, că n-ai Poate pleacă de la 1200. N-ar putea, corect. Toți banii îi dau. Sarmale. Cu ce? Toți banii îi dau. Iar prețul în acest moment este 800 de pesos. 900. 900 biță. 1000. Pe 1000 eu acum, nu-i rândul 1000 meu să zic. Mario.
Oferă cineva mai mult, că ei nu pot. Verdele acum nu poate să facă asta. Ia-le, Mario. Oferă cineva mai mult din tribul dragonilor, că doar voi puteți? Doamne, numără și bine. 1000? 1000 de pesos la Mario. 1000 odată. 1000 de 2 ori. Vezi că ezit, Mario, că e ca atunci când intri tu pe traseu. da. 1000 de 3 ori și iată. 5 sarmale ca la mama acasă. 4. 4 sunt. Acesta rămâne închis în acest moment, iar prețul pe care vi-l comunic este 400 de pesos. 500. 500 Lea, 600 Diandra. 700. 700 Vasile. 800. 800 Larisa. 900. 1000! Bravo! 900 Vasile. 1000 Adi. A zis, gata. Oferă cineva mai mult peste Adi. 1000 la Adi odată. 1000 la Adi de 2 ori, 1000 la Adi de 3 ori. 3 luni de conco. Fără să știe ce este ai licitație cocos acolo. pe nevăzute cu risc foarte mare. Nu-l păcălim sub nicio formă pe Adi. Pare foarte rău pentru ce urmează să asistăm și să vedem. Mi-e și frică. Să vedem. Vă pare rău? Da. Mie mi-e frică să nu-ți pare ție rău. Ia să vedem. Fii atent, fii atent, fii atent, fii atent. Și? Hamburger! Bravo, Adițu, o meritai! Bravo! O meritai, Adițu, bravo! În sfârșit, frate, vezi? Bravo, Țiți, bravo! Eu mă bucur mai mult că mâncă el. Eu la fel m-am bucurat. Asta așteptai. Asta Da, așteptai. asta așteptam și a venit. Și a venit. Următorul produs pe care vi-l ofer este închis. Și pleacă de la 600 de pesos. 700. 700 spune Larisa. 700 odată. Partea galbenă a dragonilor. 800. Îl las pe Sebi. Cine spune 800? Păi hai că ați vrut să Ziceți mai tare, mă. Deci 800 asumați de Sebi. Oferă cineva mai mult? 900. 900 spune Larisa. Cine a zis? Zi, Sebi. Ai zis, ai zis. Hai zi tu. Nu ai zis zi acum. 1000. Păi dacă nu vrei 1000 să a zici spus tare. Uve. Păi n-am înțeles. I-am zis de 2 ori să zic. E bine, 900 a avut Larisa, 1000 spune Uve. Pentru că nu o zici nimeni și ziceau ăia. Oferă cineva mai mult de la voi, Uve? Uite că le-a zis că da. 1000 odată. 1000 de 2 ori. 1000 de 3 ori vândut lui Uve pe nevăzute. Nu știm ce este de desubt. Da. De ce nu l-am Eu am comunicat clar, am zis, zi încă o dată. licitat 800, de ce te bași Bă, zis, bă, Biță, nu încurca, te rog frumos, ca el a zis 900 și capitanul m-a întrebat să confirm și am zis zi 1000 jos, că nu. Și de ce nu ne-ai Că ai cerut 1000. Doar nu mă mai băgam peste Păi tine. ba da, că Hai să vedem 1000 de pesos. Zi, Sebi, zi. Nu, i-a zis 1000. 1000 de Nu m-am pesos. băgat peste el. Pătus pe muchie. Ce e acolo, Uve? E, acu e acu. Uve va afla în curând pentru ce a licitat. Dacă am luat ceva moale și slab, am scăpat pe toată lumea de o dilemă. Și asta e. Și asta e o Adică chestie, dacă dată ce am mâncat, nu mai era că... Sau poate că... Sau poate că... Hai să vedem ce să vedem. Casa licitează, casa câștigă, casa... Nu, ce ca... Hai, deschide, Uve. Hai, Uve. Da, e vrăjeală, e ceva bun. Hai, Uve, arată. Și în acest moment, ceea ce Uve a achiziționat pe nevăzute este carrot cake! Nu-mi Băi, ești nebun și Carrot cu cake. lapte. Cui îi place carrot cake? Adică nu Mie îmi place. Da? Nu, mie nu. Și asta nu e mâncare, era desert și nu era chiar pentru oricine. Exact. În momentul acesta, Ai mâncat, evaluațiile ai avut o și part desert, câți Uve. mai au cât. E un moment important al Eu nopții. aștept un desert. Câți dintre adversari mai au cât? Mamă, și câta porția este, Doamne. Mamă. Trebuie să hotărească Sebi când se bagă. Să nu te aud. Eu am hotărât și nu s-a ținut cont. De 2 ori. O dată la Mario, o dată la el. Da? Deci de 2 ori nu s-a ținut cont. Ce să-mi te bași tu acum? Nu.
nu o să mă mai bag, că văd că nu e loc. Când am vrut de la sarmale să băgam Mario... Ai zis că nu mai vrei la sarmale. Păi, când încep să faci din alea, deși aveam o regulă, da, nu mai vreau. Ce am Nu, cu mine nu poți să ai discuția asta. Ți-am zis, spune tu, că eu de-abia am murit aici, așa nu mi-a zis nimeni nimic. Dar de ce ai zis tu și Vezi că se scurge laptele. Biță, pe bune că eu zis. Băi, am zis, Dar bă, nu vrea să se bage peste Sandy. dar nu m-am băgat peste. Și de fapt, pe nevăzut în acest moment, purtăm următoarea bătălie. Fiți atenți. Ce se află în fața noastră acum costă de la 600 de pesos preț de pornire în sus. 700. 700 spune Larisa, 800 spune Adina. 900. 900 spune Larisa. 1000. 1000 spune Diana. 1000 de pesos odată, 1000 de pesos de 2 ori. Bun. Da, te rog să deschizi cu grijă, Diana, și să mănânci tu. Popcorn! Am și zis că poate Popcorn cu caramel și cola. Mulțumesc! Am mâncat Diana la Numai dulciuri. Hai că te-ai îndulcit în Da, seara asta și-am zis că vreau să mănânc dulciuri. cu caramel. Arată foarte bine. Da. Bă, dar sunt mulți. Mamă, cum arată. Mai am. Mai ai bani? Cât mai ai? Da, 150. Nu cred că pot să mai licitez cu ei. Dragii mei, vă rog să fim atenți. Urându-vă poftă bună celor care încă mâncați. Să vă fie de bine celor care ați mâncat. Următorul produs este inexistent, pentru că aici se oprește licitația noastră în această noapte. Vă mulțumesc pentru că ați participat la această licitație și exact cum se întâmplă la marile case de licitație, 3 lovituri de ciocan, se închide noaptea. Națiune Survivor România, un pic mai bine hrăniți, mai amuzați, mai descrețiți cu frunțile și cu bani pe hârtie, dar rămân bani. Pleacă concurenții în taberele lor, dragonii și leoparzii, și ne revedem mâine când așteaptă bătălia imunității. Să nu uităm de ce ne-am adunat aici. Vă spunem noapte tihnită de aici din Dominicană. Am zis să vin la licitație, am zis că îmi plac banii, am zis că îmi plac negocierile, am mers la sigur de fiecare dată, am mâncat de 3 ori, am câștigat punga asta enormă care tot nu se termina, am tras și o gură de aer și mi-am făcut curaj să mă bag până la fund și când colo la fund eu am ajuns de fapt la ceva care aș vrea să citesc. Hai să iau arachida. Acesta este simbolul imunității ascunse. Îl poți folosi doar o singură dată pentru a te proteja pe tine sau pe oricine altcineva. Puterea lui este valabilă pe perioada a 3 consilii tribale în care tribul tău se află în pericolul de eliminare. În caz că nu-l vei folosi, puterea lui se va anula. Da! Și o să-l folosesc neapărat fix când nu se așteaptă cineva. Deci, în momentul de față, eu o să vreau să am jokerul în mânecă și să nu afle nimeni de el. Așa că o să-l păstrez secret până la consiliul în care o să mă simt vizată. Larisa m-a văzut singur pe plajă, nu spuneam și eu rugăciunile și a venit lângă mine. Laurențiu, nu neapărat că e rău printre noi, dar el a încercat mereu să pună monopol pe echipă. Parcă vrea să câștige el puncte, dar nu vrea atât de mult să câștigăm jocul. Faceți-i mândri pe cei de acasă! Luptați în bătălia imunităților! Un totem plasat. Ceva probleme? Du-te la totemurile alea! Nu mai știu unde să mă duc! Este un joc dur al colaborării. Jocul este foarte intens. Sunt foarte aproape. Este la un totem distanță.
Doamne, aș vrea să fiu înlocuită cu un AI, să primesc comandă și să fac și să înțeleg exact ce.